No, Maria and Uite, me. de ce nu copii place de mine? Sunt supărată și copii nu place de mine. Pătubul și sunt supărată și nu eu și nu știu, nu Maria mi. Așa sunt supărată. Copii nu-mi place de mine, uite-te, știi? Una și două și știi? Uite-te, sunt la nântru și nu știu. Uite-te, nu place de mine și sunt supărată și nu știu, nu place cineva pe mine și sunt supărată. Acek să mă și papa copii, te iubesc.